Seria Umbre subconștientului, ceea ce nu vrem să vedem, dar ne conduce. Episodul 1. Umbra, ce ascundem, ce ne doare, ce ne definește. Umbra. Cuvântul pare dur, dar realitatea lui este familiară. Umbra e acolo unde am ascuns ce n-am avut voie să fim. Ce nu s-a potrivit în povestea altora despre noi, ce era prea mult, prea sensibil, prea diferit. Este expresia reprimată, lacrima ascunsă, adevărul nerostit. Este versiunea noastră pe care am învățat să o exilăm ca să fim iubiți, ca să fim acceptați, ca să nu fim abandonați. Dar ceea ce ascundem nu dispare, devine o forță în adâncuri, una care ne conduce fără să ne întrebe. Umbra iese la suprafață când criticăm la alții ce refuzăm să vedem în noi, când reacționăm exagerat la o situație banală, când fugim de iubire, de succes, de liniște, tocmai pentru că în noi locuiește credința că nu le merităm. Și atunci viața devine un teatru, jucăm roluri, zâmbim când vrem să plângem, ne afirmăm siguranța când de fapt ne teamă să nu fim respinși. Ne ascundem umbra, dar ea iese prin fiecare gest forțat, prin fiecare relație care se repetă, prin fiecare vis abandonat. Dar ce-ar fi dacă, pentru o clipă, ai înceta să te judeci pentru tot ce ai devenit? Dacă ai îndrăzni să vezi că în umbra ta nu e răul, ci rănirea, că nu e monștrii tăi, ci copil din tine ascuns în întuneric, așteptând să fie luat în brațe. Umbra nu e dușmanul tău. E ceea ce te așteaptă să fii suficient de blând ca să stai, să nu alungi, să o privești, să o întrebi, ce vrei să-mi spui? Poate îți va răspunde cu furie sau cu lacrimi, poate îți va arăta cum ai fost neglijat, judecat, făcut să crezi că ești greșit pentru că ai simțit. Dar în acel răspuns se cheia libertății tale, pentru că atunci când îți cunoști umbra, nu te mai temi de tine. Când accepti partea din tine care a fost uitată, întreaga devenire a ta se schimbă. Astăzi, lasă-ți o clipă de sinceritate. Ce nu ai avut voie să simți? Ce parte din tine ai învățat să ascunzi? Ce trăsătură a fost numită rușinoasă, dar era doar vie? Adevărul e că umbra nu vrea să te distrugă, vrea să fie văzută, vrea să te reunești cu tine, vrea să fii întreg, nu corect, adevărat, nu acceptabil. Și poate că astăzi, în această tăcere, e prima dată când îți dai voie să stai, să simți, să te vezi cu ochi blânzi. Nu vei putea fi liber niciodată dacă nu știi ce te ține captiv. Dar când te vezi întreg, cu tot cu umbră, începi să devii ceea ce ai fost dintotdeauna, complet, adevărat, vindecător.